probleme. Încercăm să ne lămurim în această seară. Alături de mine este Bogdan Ivanel, fondator și președinte Code for Romania. Bună seara! Bună seara! În primul rând vreau o concluzie mare, generală, sunt foarte curios să aflu, a acestor alegeri. Ce concluzie trageți voi după ce ați urmărit foarte multe alegeri de-a lungul timpului? Iată, am avut aceste două tipuri de alegeri, europarlamentare și locale. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat este că a fost o lipsă foarte mare de profesionalism din partea autorității electorale permanente și de transparență până la urmă. Sunt lucruri de care vorbeam și la începutul campaniei. Faptul că nu știam care sunt candidații. Faptul că, de fapt, nu era un dialog adevărat între presă și autoritatea electorală permanentă, între societatea civilă și autoritatea electorală permanentă. Deja de 4 rânduri de alegeri încoace, Code for Romania este singura entitate care aduce oamenilor în telefonul lor rezultatele alegerilor, ca să le poată înțelege în timp real. Și asta este foarte important pentru democrație, ca să putem să ne urmărim votul, ca să știm ce se întâmplă cu el. Anul ăsta, în ciuda faptului că noi am încercat și am discutat cu autoritatea electorală permanentă în prealabil, datele care au început să vină după ora 10 au fost în niște formate inconsistente și care a trebuit un ONG cu voluntari să stea o noapte întreagă, să normalizeze datele alea, să curețe datele alea, ca undeva pe la 1 noapte am început să livrăm oamenilor și cetățenilor rezultatele din secțiile de votare. Vreau să înțeleg asta, pentru că este foarte important, pentru că alegerile sunt importante, sunt, cum spuneam, la baza democrației. Înainte de alegeri ați stabilit o conlucrare cu AEP-ul, da? Prin care trebuiau să vă livreze niște cifre, nu? Mult spus, o colaborare. Dânsi livrează niște cifre oricum, dânsi livrează niște date, numai că le livrează în niște formate care de multe ori sunt greu de procesat și niște formate care n-au o consistență. Adică e un alt format, de exemplu, la Consiliul Județean, un alt format la europarlamentare. De aia, de exemplu, europarlamentarele noi le-am procesat mult mai târziu. Și în momentul în care ai 5 rânduri de alegeri care se întâmplă în același timp și ai rezultate provizorii, ai rezultate preliminare, ai rezultate finale și fiecare vin în alte formate, este foarte greu să faci o procesare automată. Și, de fapt, problema este că noi de fiecare dată, din lipsa transparenței și lipsa dialogului între autorități și noi... Ați avut un dialog înainte și l-ați tot menținut pe parcursul alegerilor. Am avut un dialog, am cerut să ni se spună care va fi formatul în care vor veni datele. Din păcate, formatul în care au venit parte din date nu a fost același format cu cel care ni s-a prezentat. Noi am cerut mai multe, am cerut o linie de dialog continuă. Să avem un număr de telefon, să avem o persoană de contact cu care putem discuta în cazul în care apar problemele astea, în cazul în care la 11 noaptea observăm că sunt niște probleme. Nu am avut lucrul acesta și acum cerem cu subiect și predicat ca pentru alegerile prezidențiale și parlamentare să se constituie o linie de comunicare funcțională între noi și autoritatea electorală permanentă. Dar când vorbiți de livrare, de furnizare de date, acest lucru se întâmpla în spațiul public, adică acele tabele pe care oricine le poate vedea, acele le prelucrați dumneavoastră sau veneau alte date? Acelea le prelucrăm. Noi numai că ne ajută să știm în ce format vor veni tabelele alea înainte, ca noi să ne putem face mecanismele de procesare automată. Altfel, toată munca noastră e reactivă. Adică vedem și noi la ora 10 cum vin acele procese verbale, cum vin acele tabele, acele CSV-uri și ne facem sistemul în momentul acela. Adică avem zeci de voluntari, zeci de programatori care programează reactiv, în loc să o facă cu o săptămână, cu o zi, cu 5 săptămâni mai devreme, ca să știm că în momentul în care vin date, ele pot să ajungă și la cetățeni. Și asta este pur și simplu o lipsă de profesionalism. Nu aș spune că a fost în vreun fel cu intenție. Și lipsa de profesionalism cred că este doar la vârful acestor instituții, pentru că altfel am întâlnit nenumărați oameni, foarte buni profesioniști și foarte muncitori în toate aceste instituții ale statului. Folosiți cuvinte destul de complicate pentru cineva care nu este familiar cu aceste informații și cu domeniul IT, CSV, format. La ce vă referiți? Puteți să explicați? Sunt niște fișiere, fișiere de date. Okay. Acum o să plictisim publicul dacă explicăm toate tipurile de fișiere și faptul că au apărut și niște noi tipuri de fișiere care n-au mai fost până acum. Și în aceste fișiere, ca niște tabele, sunt ce anume? Sunt rezultatele alegerilor.
Pe fiecare secție în parte? Pe fiecare secție în parte, rezultate provizorii, rezultate parțiale, rezultate finale. Și pe acelea noi trebuie să le procesăm ca oamenii să vadă în telefonul lor mobil cu roșu, cu galben, cu albastru, cine a câștigat alegerile, procentele și să poată urmări în direct aceste lucruri. Știți ce nu înțeleg? De ce nu face asta autoritatea, statul român? De ce trebuie să facă niște IT-și, niște voluntari? Pentru că nu o face statul român, pentru că statul român, după cum vedem, nici nu poate să transmită în acest moment niște date într-un mod consistent. Noi am făcut aceste platforme, le avem și am spus-o de 1000 de ori, avem mâna întinsă pentru a oferi acest ajutor gratuit statului român și este un lucru pe care îl cerem pentru prezidențiale și pentru parlamentare. Haideți să vă predăm aceste platforme, haideți să avem o colaborare, cum am avut și în timpul COVID în sprijinul statului român și în timpul crizei refugiaților și oferim această infrastructură și să avem o colaborare prin care se transmit datele acestea, punem și sigla AEP acolo, punem sigla Guvernului României și asumă și ei acest punct de transparență și noi îi sprijinim absolut gratuit prin munca noastră. Cred că este un lucru foarte important pentru democrație. Data trecută vorbeam cum în Republica Moldova datele astea se văd în timp real, cum în atâtea țări se văd în timp real. Noi facem asta în România, facem într-un mod puțin mai lent pentru că nu avem cooperarea totală a instituțiilor și le cerem în momentul ăsta să avem colaborarea lor ca să putem face lucrul ăsta în interesul cetățenilor. Da, și practic, toate aceste date, ele sunt publice, dar eu, dacă încerc să le citesc, nu o să fiu în stare pentru că este imposibil. Dar ele sunt publice. Da, n-o să dacă ai cunoștințe în IT și în matematică, poate statistică, reușești să le gestionezi. Așa a pornit soluția rezultate vot, chiar acum 5 ani, la ultimele alegeri europarlamentare, toate acele fișiere veneau într-un format pe care nimeni nu putea înțelege și un voluntar al nostru din Iași a început să le curețe, a început să pună logică în ele și am ieșit chiar în noaptea aceea cu o variantă minimală de rezultate vot. După aia am construit platforma așa cum o vedem noi acum, rezultatevot.ro, unde oamenii pot să vadă la nivel de OAT, la nivel de secție de votare, nu doar rezultatele de acum, ci toate istorice din 90 încoace. Și să ne înțelegem, datele preliminare, rezultatele preliminare parțiale pe care le-am avut până acum, nu cele care au fost anunțate oficial în conferința de presă și am primit o hârtie sub formă de PDF, că tot vorbeam de formate. Toate aceste rezultate parțiale erau ale Code for Romania în baza informațiilor venite de la AEP. Ce am transmis noi public? Da. Toate datele pe care noi le-am folosit toate televiziunile, jurnaliștii, exact, site-uri, peste tot, toate aceste date erau de la dumneavoastră, luate de la AEP. Da. Totul s-a întâmplat prin Code for Romania, inclusiv partidele politice. Am văzut politicieni care puneau print screen-uri de pe rezultate vot, pentru că e până la urmă singurul loc în care cineva fără cunoștințe de IT poate să înțeleagă. Eu stau și știi ce este paradoxal? Cineva rău intenționat poate să modifice aceste date și după aceea, și mai ales că dacă jurnaliștii le iau de bune, bine că există Code for Romania și avem încredere în cifrele pe care le dați, dar dacă există cineva rău intenționat și face asta, la ce putem ajunge? De aia, uite, chiar mâine avem o conferință despre misinformation, despre dezinformare. Principalul mod în care putem combate dezinformarea este să informăm eficient și corect. De la instituțiile care pot să facă asta, de la jurnaliști. Și atunci este o obligație cu atât mai mare a statului să vină și să arate acele date într-un format pe care oamenii îl înțeleg și în mod transparent. Și noi vrem să colaborăm cu ei pentru asta. Vrem să le oferim tot suportul. Ai să reușit vreodată să vorbiți până acum cu președintele AEP, domnul Toni Greblă? Nu cu domnul Toni Greblă, cu foștii președinți am discutat, dar cu domnul Toni Greblă până acum. De ce n-ați vorbit cu Toni? Am încercat să discutăm până acum nu s-a putut. Am vorbit cu alte persoane. Nu v-a primit în audiență sau ce s-a întâmplat? Cerințele noastre întotdeauna au fost tehnice. Nu fetișizăm întâlnirea cu un lider de instituție sau nu. Noi am cerut întotdeauna oferiți-ne transparent, oferiți-ne predictibilitate, să știm cum vin fișierele acelea. Și atitudinea a fost în săptămâna asta mai mult una de aoleo, mai vin și ăștia de la Code for Romania pe capul nostru care ne cer lucrurile astea, o să facă request-uri în baza noastră de date, etc. A părut mai mult o oboseală pe care o aducem pe capul dânșilor. Cum ați caracteriza, cum ați cataloga această reacție sau replică sau colaborarea cu ei?
suboptimă și eu am și o revoltă personală pentru că mi-am văzut colegii nedormind nopțile ca de fapt prin efortul lor și prin nopțile lor nedormite să suplinească lipsa de profesionalism și indolența unor instituții. Indolență, nu sunt cuvinte foarte tari? Nu cred. Nu. Sunt curios dacă dumneavoastră puteți să ne explicați de ce vedem imaginile acestea cu saci, da? Cu oameni care, la fel ca și dumneavoastră, nu au dormit de 48 de ore și așteaptă să transmită niște saci în soare, unora li se face rău. De unde această dezorganizare sau poate că această organizare? Bineînțeles, voturile exprimate pe hârtie trebuie să se centralizeze și ele și trebuie să ajungă la instituții. Din nou, este vorba despre organizare. La fel cum noi am suferit din lipsa de organizare a autorității electorale permanente, în cum veneau fișierele electronice și lipsa de comunicare dintre noi și ei și lipsa de predictibilitate pe care ne-au oferit-o, la fel s-a întâmplat probabil și în relația cu restul alegerilor și cu președințile de secție de votare. Acum vorbeam de digitalizare. Știu că data trecută vorbeam de opțiunea de a avea vot online. Cred că suntem foarte departe în România de momentul ăla, pentru că, uite, nu putem nici să avem niște standarde de date pe care le respectăm cu toții. Dar cred că un lucru trebuie să-l facem, trebuie să avem mai mult vot prin corespondență, voturi care pot porni înainte și care pot fi numărate mai repede. Nu vor românii, să fim sinceri. Nu foarte mulți, că au posibilitatea să voteze în corespondență. Câți au votat în corespondență? Nu la toate tipurile de alegeri. Nu la toate tipurile de alegeri și nici nu a fost comunicat acest tip de vot către populație. Și doi la mână, votul electronic, adică niște mașinării de vot în cabinele de vot, așa cum ai în America, așa cum ai în multe locuri, care nu înlocuiesc votul pe hârtie, dar îl dublează astfel încât numărarea să se întâmple mai repede și votul pe hârtie doar să fie o cheie care verifică numărarea respectivă. Explicați-ne, că chiar astăzi am discutat cu cei doi invitați, cu domnul Fritz de la Timișoara și domnul Vasile Dâncu, și susțineau că ar fi o soluție. Da? Cum ar arăta? Acum eu vin, am o hârtie, da? Merg și pun ștampila, votat în dreptul candidatului. Ce s-ar schimba cu votul electronic în cabina de vot? Nu trebuie unul la mână, nu trebuie să înlocuim total, pentru că unii oameni poate nu vor fi confortabili cu acele mașini, deci trebuie întotdeauna să oferim și o opțiune analog, ca să nu lăsăm parte din cetățeni în urmă, dar avem modele în alte țări și nu trebuie să reinventăm noi roata. Am auzit mai devreme, vorbeam de tablete, există state care au mașini de vot care au fost dovedite funcționale mașini de vot. Ce înseamnă? Explicați-ne tehnica. Niște mașinării, un ecran pe care oricine poate să-l utilizeze, în care selectează omul cu cine votează, se scoate și o foaie de hârtie care se pune și aceea în urna de vot, așa că ai două voturi care funcționează ca o cheie unul pentru altul. Unul, votul rămas în mașinărie și dovada votului care este pus în urnă și poate verifica votul respectiv. Este foarte simplu. Sau invers, un vot pe hârtie care este procesat de o mașinărie. Și varianta de vot prin telefon, cum am văzut, de exemplu, că se întâmplă în Estonia. Suntem departe de asta, dar cu asta de ce nu sunteți de acord? Suntem foarte departe. Din păcate, este un exemplu care nu a funcționat nicăieri în afara Estoniei. Și, cum spuneam și în emisiunea anterioară, trebuie să ne gândim întotdeauna când oferim o putere așa de mare unei instituții, aceea de a organiza total votul online, dacă avem sau nu încredere în instituția respectivă. Pentru că îi dăm toată puterea din punctul ăsta de vedere. Și noi, în momentul de față, nu avem o instituție puternică digitală în România și nu avem un guvern și autorități care să înțeleagă modul de operare digitală. Când vom ajunge acolo, când vom avea ceva similar cu US Digital Services sau cu gov.uk. Până și în Statele Unite au fost acuzații de fraudare și au fost acuzații grave și s-a mers la nivel de acuzații de președinte. Dar noi cum am putea să facem ca să nu ajungem în situația asta și să avem încredere într-o instituție care se numește votul? Să o luăm cu pași mici. Cum spuneam, avem variante alternative, avem vot prin corespondență care poate fi extins, avem vot electronic care poate fi folosit în diferite metode. Votul online este încă foarte departe de nivelul de încredere pe care românii îl au în stat și în tehnologie. Da, deci o mașină de vot în secția de vot sau mai multe, unde poți să votezi electronic acolo pe loc. Se poate introduce asta. Da, și asta ne-ar ajuta ca oamenii
oamenii să poată vota și atunci când nu sunt în localitate. Pentru că o mare problemă a alegerilor locale este că, uite, la noi au venit foarte mulți colegi din comunitatea din Iași să lucreze în București acum și n-au putut să voteze pentru alegeri din Iași, au votat doar pentru europarlamentare. Lucrul ăsta s-ar putea rezolva pentru că ai putea avea acces la buletinul tău de vot prin aceste mașinării electronice. Știu că de-a lungul timpului ați discutat cu mai multe instituții, cu președinția, ați încercat să vorbiți și cu AEP, nu știu dacă ați reușit să o faceți cu actuala conducere. Cum răspund instituțiile la această idee pe care o aveți? Din nou, focusul nostru nu este doar digitalizarea alegerilor și infrastructura asta din jurul alegerilor, este în general digitalizarea României. Și ce spunem noi în continuu de ani de zile este că degeaba construim niște insulițe, niște soluții care merg aici și aici, atâta timp cât nu avem o reformă în modul în care facem digitalizare în România. Și pentru asta noi cerem 3 lucruri mari. 1. Standarde de date și standarde de acceptanță pentru softul guvernamental puse în lege. Și asta ne-ar fi rezolvat și mare parte din problemele pe care le-am avut noi în relația cu autoritatea electorală permanentă. Acele standarde trebuie să existe prin lege și să putem verifica dacă instituția le-a respectat sau nu. Așa există peste tot în lume. 2 la mână, o instituție puternică care să-și poată asuma digitalizarea în zona nemilitarizată a statului, în o zona instituție civilă. Care ar fi? Noi avem o autoritate pentru digitalizarea României, din păcate aceea este o instituție fără mare capacitate. Și la Ministerul Digitalizării? Ministerul Digitalizării nu face digitalizarea. Ministerul Digitalizării are în subordine Autoritatea pentru Digitalizarea României. E nevoie de o instituție tehnică și din nou nu trebuie să inventăm noi roata. Noi am avut discuții cu prim-miniștri la rând în care le-am propus modelul US Digital Services, modelul gov.uk, de funcționarea acestei instituții. Și ea trebuie să funcționeze nu într-un minister de sine stătător, care nu are autoritate asupra celorlalte ministere mamut, precum interne, muncă, finanțe, etc., ci direct în subordinea primului ministru, dacă ne dorim digitalizare, pentru că este nevoie de o forță politică executivă care să împingă această schimbare, care de multe ori vine contrar instinctelor acelor instituții. Până nu avem o persoană la cel mai înalt nivel executiv, primul ministru sau președintele, care să asume acest proiect pentru România și să aibă o instituție puternică și depolitizată, cu oameni puternici din punct de vedere tehnic, în subordine, lucrul acesta nu se va întâmpla. Și celălalt lucru pe care îl cerem este să nu reinventăm roata. Nici în România, nici în interiorul României. Să luăm lucrurile care au fost făcute deja și să nu le construim de 70 de ori, de 700 de ori. Să mergem prin principiul care se cheamă share and reuse. Dacă e nevoie de o registratură, de exemplu, cel mai de bază software dintr-o instituție publică, care e la fel și într-o primărie, și într-un spital, și peste tot. Haideți să nu-l construim de 700 de ori, plătim de 700 de ori pentru el, plătim mentenanță de 700 de ori, ci statul român poate să-l construiască odată, să-l utilizeze în toate instituțiile care au nevoie de asta. Acum, prin PNRR, facem digitalizarea spitalelor. Sunt sute de milioane de euro care se îngroapă acolo pentru că fiecare spital, cu nevoi absolut identice, se digitalizează separat. Eu vă ascult, dar stăteam să mă gândesc că am auzit astăzi foarte multe explicații absolut paradoxale despre cum oameni care se duceau cu acești saci, da, la biroul electoral și procesele verbale pe care le aveau ei nu coincideau cu procesele verbale pe care le-au trimis deja. Celebra cheie care nu se închidea, prin urmare nu puteau să depună sacii respectiv și stăteau la fiecare secție de vot ore întregi ca să rezolve aceste probleme. Se numără, nu se numără, se pune, nu se pune cifre în plus. Chestia asta cum poate fi rezolvată? Asta e o chestiune de organizare. Din nou, noi nu prea avem capacitate administrativă în oricare instituție publică. Autoritatea pentru electorat permanent ar putea să facă o treabă mult mai bună în organizarea acestor alegeri și crearea condițiilor de desfășurare. Nu știu dacă ați fost vreodată într-o secție de vot toată perioada zilei, dar noi am construit și soluția monitorizare vot, prin care observatorii independenți transmit date și am avut curiozitatea să mă duc o dată de 2 ori să folosesc soluția și să stau în secția de vot de dimineața până noaptea. Și nu pot să descriu o tensiune și o oboseală mai mare decât a oamenilor din secția de votare la numărarea voturilor. Gândiți-vă că sunt oameni care sunt treji de la 4-5 dimineața, care au stat într-o zi foarte tensionată
și după aia sunt blocați împreună, de multe ori fără să poată fuma, stând... Să nu încurajăm viciile, dar înțeleg ce spuneți. Stând pe geam, cu nervii întinși la maxim și trebuind să numere acele voturi, de multe ori oameni de la partide diferite, care oricum nu se plac între ei, și să trebuiască să ajungă să închidă cheia aceea. Este foarte greu. E foarte multă oboseală la mijloc, condițiile sunt foarte precare în multe dintre secțiile astea și atunci mulți dintre ei spun la un moment dat, haide să o lăsăm cum am lăsat-o și să mergem la somn și putem să înțelegem și pe ei. Din punctul ăsta de vedere este o chestiune de organizare. Incredibil. Ați văzut asemenea situații? Da. În secțiile de vot. Da. Oameni care, bine, nu mai contează, numai să ne iasă. Da. E oboseală și e uman. Dar ce poate să facă autoritatea electorală permanentă este să organizeze niște alegerile mai bine, să creeze condiții pentru oamenii aceștia, să-i țină cât mai odihniți posibil. Cum să-i țină odihniți dacă ei trebuie să stea de dimineață până seară? Cum? Creând niște time slot-uri pentru asta, creând niște proceduri mai eficiente, neobligându-i pe toți să stea acolo. De exemplu, eu am fost și am făcut munca asta într-o secție de votare în care se numărau voturile venite prin corespondență. Așa. Și erau, cred, doar 2 secții care făceau asta, mii de voturi, care aveau o procedură și mai lungă, pentru că trebuia tăiat și plicul, și a fost pur și simplu o lipsă de planificare. Se puteau crea mai multe secții. Și atunci lucrurile mergeau mai repede. Oamenii n-ar fi fost la fel de obosiți. Și pentru că aveți acest exercițiu și ați văzut din interior cum funcționează, astăzi discutam cu Dominic Fritz, care acuza un haos și haos, într-adevăr, sunteți de acord că este. Dar acest haos a fost creat intenționat de cineva sau pur și simplu lipsa de organizare românească, cea cu care ne-am obișnuit de-a lungul timpului? Eu nu sunt politician, nu pot să spun asemenea lucruri. Din experiența mea, lucrând cu instituțiile publice din România la toate nivelurile, peste tot pe unde ne gândim că ar putea să fie reavoință sau corupție, merită să pariem pur și simplu pe lipsă de organizare. De cele mai multe ori este pur și simplu lipsă de organizare sau lipsă de știință sau lipsă de management. Cum spuneam, în cele mai multe instituții publice găsești oameni de toată isprava la baza piramidei. Oameni care lucrează și ei zi și noapte și încearcă să facă o treabă bună. La vârful instituțiilor este de cel mai multe problema și s-a discutat și mai devreme despre politizarea acestor instituții și modul în care ele sunt administrate. Adică la vârf există oameni care nu înțeleg cum funcționează instituția respectivă? Nu, oameni care nu sunt buni manageri. Care trebuie să gestioneze și administratori. Sunt doar buni politicieni și au reușit să obțină acea funcție prin niște prietenii. Nu? Da. Dacă s-ar număra voturile, ce ar însemna asta pentru rezultatele finale? Adică? Așteptăm și mai mult? Eu vreau să-mi dau seama o numărare a voturilor. Ce ar însemna? Dacă renumerăm voturile. Noi am ieșit chiar azi împreună cu colegii din societatea civilă de la Coaliția Vot Corect să spunem că pentru protejarea democrației, autoritatea electorală permanentă ar trebui să accepte cele mai multe și cele fondate de renumărarea voturilor. Nu putem să trecem mai departe și să avem primari sau consilii locale asupra cărora să planeze acest semn de întrebare. Chiar dacă durează mai mult, democrația nu este cel mai ușor proces, nu este cel mai simplu proces, dar este nevoie ca acești oameni să aibă legitimitate și să avem încredere în sistem. Cum ar arăta procesul de renumărare a voturilor? Ne ducem înapoi la acei saci. Luăm sacii și numărăm pe fiecare... Nu e prima oară când s-ar întâmpla chestiunea asta, s-a mai întâmplat în trecut, poate în anumite secții de votare, poate în anumite locuri, chiar după alegerile prezidențiale, țin minte celebru Băsescu versus Joană. A mai trecut România prin procesul ăsta și cred că e unul sănătos. Și dacă se numără, după aceea se reface procesul verbal și se reintroduce în baza de date electronică sau ce are ROEP-ul și ulterior aflăm și noi rezultatele. Da. Iar asta ar însemna încă săptămâni sau? Încă câteva zile, încă o perioadă în care așteptăm rezultatele din anumite secții sau din anumite orașe. Adică să nu uităm că totuși suntem la alegeri locale, lăsând la o parte europarlamentare, care alegeri locale nu înseamnă că dacă repetăm numărarea în anumite secții sau în anumite localități, stau pe loc toate restul României. Ne așteptăm la aceeași situație la alegerile prezidențiale sau parlamentare? Va fi mai simplu sau mai complicat?
De aia noi cerem autorității electorale permanente să lucreze cu noi, să lucrăm împreună pentru a transparentiza aceste alegeri și să nu fie niciun semn de întrebare, ca aceste date să ajungă transparent în timp real către cetățeni. Noi suntem gata să facem lucrul ăsta și să construim împreună cu ei. În general, alegerile prezidențiale sunt cele mai simple alegeri din punct de vedere a numărării și din punct de vedere a datelor, mai ales turul 2, pentru că sunt 2 opțiuni pe buletinul de vot și există o circumscripție națională. Din punctul ăsta de vedere, nu este o scuză pentru modul în care s-au organizat alegerile, dar alegerile locale sunt cele mai complexe alegeri. Da. Să știți, o ultimă chestie trebuie să o spun. A venit acum recent, acum câteva momente, o decizie privind o respingere a cererii de renumărare a voturilor în anumite secții de votare. A fost formulată această cerere de Ștefănuță Nicolae Bogdanel. E vorba de Nicu Ștefănuță, candidat independent la alegerile pentru Parlamentul European. Iată o decizie de respingere. Vedem ce se va întâmpla cu celelalte cereri care vin de la candidații electorali, dar asta deja mâine. Punem punct emisiunii și mulțumesc lui Bogdan Ivanel pentru prezență și pentru explicațiile despre cum funcționează sistemul electoral din România.